Astăzi facem un episod de Doors. Ca să vă placă episodul ăsta, am venit și aici, nu mai pot. Bă, dar nu mă poate ca să stai să leacă. Să pot să iau aia ca m-am jucat. Gata, gata. Nu voia să mai mă ridic acum, nu voia să mă dau mai jos. Da, dăm o pauză, leacă. Așa. Bon. What? Da, Rock'n'Moto. Am avut eu Rock'n'Moto. Se termină dorsul. Am terminat de vreo 14 ori, știu cât. Dar mi-am pierdut cont. Și acum nu doar asta. N-am cine știe, dar... Dar când bunic... Da. Nici nu știu de asta. Secret Doors Sotisis Hill. Dar nu trebuie. Dar hai să trecem. Ce să zic? Ăla l-am făcut. Și vreau să intră cu mine să intrăm. Dau un pat. Și da, las că eu. Să dăm un Talk Doors, oare? Nu dau Talk Doors. Poate mai facem episoade și dăm. Eu știu. Depinde cum vreți voi. Mă dă niște invitații pe aici. Și de ăsta altul, ca să nu dă... Așa. Bă, ne încurcă episodul cu fata asta. Ia pleacă de aici, ia pleacă. Pleacă, bă! Așa, bă. Mai da și un de ăsta, bacon. Da, iubesc doar să... Doamne, iubesc tare. De ce îl iubesc ăla? Mai înainte eram nebun pe Doors. Ești un loc pe acolo. Mai înainte eu nu luam nimic, aveam 10.000 de puncte, 10.000. Bacon, termin treaba. O terminat-o bine. Dacă și o coadă pe astea. Cod. Stai la că ceva aici. Nu romană. A scris romană. Vai, nu romană, nu romană. Scrie nu romană. Vania. And you room. Nu știu cum scrie în momentul ăsta eu fac episod. M-E-P. In app. Me. In YouTuber.
Nu știu ce înseamnă cuvântul ăla zis. Bine, nu știu engleză din spart, dar în fine. Mom, E, 10, mi 10. Ah! Am zis vârsta mea de ani în episod. Eu smert. Nici nu știu la ce se referă ăsta de-a mine. Octoist. Dar nu înțeleg ce. Cum am băgat acolo? Deci mă așteptam că e român, dar o scris. Nu înțeleg cum. Pentru că să mă ia în față, nu înțeleg. Și am crezut că e crucifix. Wow! Și da, nu uitați de like și subscribe, că eu mă chinui în episodul, nu stau așa să le fac la bală. Că le-au luat. Bă, dar ce mi se pare așa că văd crucea aia în continuare. Că le-am încarat crucifixul. Trecem. Da, poți deschide. Acum nu ne învață. Bun, încă un loc, pic. S-a gurat de supat, dar s-a auzit de aici. Deci de bea 13, hai cu sicul ăla. Mi doar așa la reacțiune la sic. Ce mă sperii? L-a tremurat. Thanks, Remuș. Emb.
I don't have Robux. I don't have Robux. Na na na. Na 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 na. Nu știe Robux. Cred că scris ceva. Cred că chiar aia a scris. Go. De ce se uită pe mine asta? Da, putem comporta dita la începere. Încă e om. Bă, dar zici că văd așa cu crucifixii de... Mă sperii. Ai îmbujijat din asta. Bă, da, nu pot. Oh, cât? Doar și nu sunt mai speriat de nu pot. Mamă, și camera asta, am zis de mai înainte. Lockpick, desigur că lockpick nu mai trebuie să mai eu. Că la mine nu pot de lockpick. Mamă, ce să fac. Lockpick. Da, dă-i lockpick. Bă, da, lockpick peste lockpick, nu trebuia să mai încumpăr. Să mai speria și tu, te-ai apucat acolo în față. Să și un foc acolo ceva, să prind și eu în asta cândva. În live eram sigur. Deja că jucam singur. Nu mai voia schemul! Nu mai voia schemul! Nu mai voiesc! O rezolvat! O rezolvat bagul văleu! O rezolvat bagul! O rezolvat un echiup. Echiup, dar nu știu de ce mi se chinează. Dar am înțeles să ai cheie de acolo și o dai ca să o ai la început. Și aia da, bă. Dacă face un rocamot, să zicem. Deci, faceți ce s-a văzut episodul, că eu nu știam că nu mai este, dar ca să nu vă dezamăgesc, că facem lucrul ăsta. Ce facem noi în momentul ăsta? Ogdours. Bun, am făcut de 10 de astea, că dacă nu făceam, nu puteam să mai mă joc. Ogdours. Și bun cu ăsta, că asta era doar pentru câteva zile, bun cu ăsta. Băgăm și noi acolo un cu două. Wow. Deci, dacă mă bate monumentul ăla, să-mi ia așa zi, cioacă, bă, și cioacă vorbesc, bă. Am văzut să fiu cioar de aia, cum să păsădesc că le dau aici. Thanks. În fine. Ce fel de cioar să mai sunt, de nici m-am jucat de mult. Știu că ea și cu omul ăla nu se țica pe roaba lui din piarbă. Dacă mai apucăm monumentul, trebuie să mă
făcut un monument. Dacă mă urmărește... Nu. Trebuie să am informăm fără de astea dacă vreau să mă joc. Pentru meci trebuie să fac de ăla ca lumea. 8 acum. Când m-am jucat vreo 40 de meciuri. Eu... Deci... Știi că mi-apare monumentul. Hai că nu ești așa mai învârți. În coadele, da? Uite că puteai cu asta. Nu urmezi pe ta. Fac și un revar pe acolo. Dar nu vreau să mai dau! Mă învârtea, nu mai puteam să mai dau. Făceam bagă, zburam. Asta nu e ăla de elastic? Ce? Sau... Nu mai pot de monument. Nici n-am putut să plec mai bine, că am făcut 225 pași. Monument, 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 monument. M-am înghețit și monumentul. Da, chiar îmi place, nu e o piesă acolo cu monumentul. Chiar m-am gândit. Da, play again, ok. Da, un play again. Monumentul? Desigur. Cum am ajuns aici? Dan, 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 dan. Mai intrăm o leacă. Nu. A pus-o. Dacă nu mai pot niciodată, îi dau. Că eu nu sunt la rău în jocul ăsta. Bine, dacă va fi popular. Vezi shop-ul ăsta, nu... Ce să zic, nu ca nu să mă spun de el. Revive extra, dacă puteam și ăsta. Arfecos. Arată-mi și mie o acolo. De codul. Hai să găsim codul. Să găsim. Pe small for searches. Dar nu găsim.
Deci, să vedem. Developer. Tocmai la developer. Link Spain. Nu știu cum se cheamă ăla. Developer. Bagă la tine. E să vedem. Player-ul nu uită friend. Join the left to project revive. Eu dau view community, desigur. Uite, asta-i. Nu știu am cum să-l caut. Dacă le văd pe asta nu mor de fericire. Eu nu dau report-uri. Eu am dat un report mai și-o la bani, în fine. WhatsApp. Ce face? Asta-i crede el. Da. Gata. Bă, eu încă continui episodul, mă. Hai să mai ne jucăm, mă, ce ziceți? Ce joc ai creat? Ca să știu o leacă. Tu unde? Nu știu. Bă, mi-a dat ăla cu bomba, m-a făcut leșinat. Am pierdut respect, bă, dar vezi cum merge. Morvot. Cu mine de morvot. Yes! Bagole! Nu știu ce să mă zic, că-s fericit. Așa e ce lider world ăla, dar mă bubui dacă intru. Băi, a fost și singur. Cum fac? Dacă eu intra pe ei. Mă joc. Deci să vedem o leacă. Ce mai a creat el? Developer. View community. Joacă 1.4 milioane. Vocab. AP. Ah! Trebuie să scriu corect. Așa îmi scrie grei. Uite-l pe player-ul. Mă vede bine. Chiar așa se mă vede. Și o văd, dar nu foarte. Cred că așa trebuie. Trebuie că nu vrea. Îi dau așa, W.
I W! Nu vreau. Bine, acesta a fost episodul de 10 pe